Dragii mei, bună ziua! Astăzi vom scrie litera K mic de mână și K mare de mână și cuvinte cu aceste litere. Vă rog să deschideți manualul la pagina 102 și să începeți prin a citi cuvinte care conțin literele K mic și K mare. Da? Coala, Carina, Carol, kilogram, kilograme, kilometru, kilometri. După ce veți citi aceste cuvinte cu voce tare, veți citi și textul parcul retezat, după care vom începe să scriem litera K mic de mână în auxiliar. La pagina 124 o să scriem K mic de mână. Litera K mic de mână ocupă 1, 2, 3, 4 căsuțe, da? Încă o dată. 1, 2, 3, 4 căsuțe. Veți scrie întâi pe contur, da? Și veți merge pe liniatura de tip 1 cu un rând și pe liniatura de tip 2 cu încă un rând. Vom exersa într-un minuțel scrierea acestei litere. Și iată cum vom scrie. Lăsăm o căsuță liberă și începem prin a-l scrie pe L mic de mână și semnul distinctiv al lui K. Încă o dată, o căsuță liberă, L mic de mână și semnul distinctiv al lui K. Căsuță liberă, iată. Da? Așa îl facem pe K mic de mână. Pe K mare de mână, cum îl vom face? În primul rând să vedem câte căsuțe ocupă. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci încă o dată. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 căsuțe. Lăsăm o căsuță liberă și începem. Iată că pe I voi îl cunoașteți și semnul distinctiv al lui K. Căsuță liberă. Pe I am spus că îl cunoașteți și executăm semnul distinctiv al lui K sau K mare de mână. Căsuță liberă, iarăși. Da? Ce nu vă sfătuiesc este să începeți de la căsuța a treia și să veniți pe urmă să-l uniți pe acest semn cu I-ul respectiv. Nu. Devine un K mare de mână lăbărțat și urât. Deci, încă o dată vă mai arăt. Această căsuță noi o lăsăm liberă. Mergem și îl facem pe K mic de mână. Căsuță liberă. K mic de mână. Căsuță liberă. K mic de mână. Căsuță liberă. K mic de mână. Bun. Iar pe K mare de mână lăsăm o căsuță liberă și începem să îl scriem pe K mare de mână. Căsuță liberă, K mare de mână. Da? Acesta a ieșit foarte urât. Căsuță liberă. Ia să vedem. Unul frumos. Începem de la jumătate cele de-a treia pătrățele și îl executăm frumos. Deci nici prea adunat, deci nu așa, că n-am zis că ocupă 4 pătrățele, am zis că ocupă 6 și nici prea lăbărțat, să începem din a treia pătrățică și să ducem parcă ar avea niște aripi. Nu. Deci, așa da, așa da, așa nu. Așa da, așa nu. Vom scrie și câteva cuvinte, kilogram, kilometru, cachi, culoarea maro cu niște tente de gălbui, de verzui, din care această culoare de fapt e reprezentativă pentru uniformele de camuflaj, dacă știți voi băieții, da? Și vă mai spun ceva despre acest cachi, este și un fruct. Un fruct exotic și delicios. Se mai numește fructul zeilor. Haideți să-l scriem pe acest cuvânt, cachi, pentru că am ales acest cuvânt fiindcă, iată, conține de 2 litera învățată.
Stați să vedem încă o dată, să văd și eu ce fac. Iată. Chi. Da? Și capa mare. Scriem cuvântul Carla. Carla. Da? Așa-l unim. Îl facem pe K mare și scriem frumos Carla. Și ultimul cuvânt, Cogălnicianu, figură politică a României, Mihail Cogălnicianu, iată. Cogălnicianu. Cogălnicianu. Da? Cogălnicianu. Ce-ul acela. Să nu cumva să scrieți che. Cogălnicianu. Sau să nu-l puneți pe E. Bun. Vom scrie și în caietul de scriere un rând de K mic, apoi câteva cuvinte, un rând de K mare, câteva cuvinte. Coala, kilometru, kilogram, cachi, Carlo, Carina, Cogălnicianu. Succes!